Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Eugen Popa și în această seară avem un mare invitat de onoare și anume Andy Austin, care este în Anglia. Hi Andy, how are you doing? Good to see you. Yay, good to see you at last. We had some technical difficulties, but we are overcoming them all over or whatever. We just got on live, so that's good. Așadar, oameni buni, în această seară avem un interviu în direct, live, cu Andy Austin, care este creatorul terapiei integrative prin Mișcarea Ochilor, chestia aia în care faci așa și te uiți și îți trece problema. În această, eu am câteva întrebări pentru Andy Austin și de asemenea dacă tu ai întrebări pentru Andy, atunci scrie întrebările tale în comentariu la această transmisiune video și eu o să mă uit. Eu acum mă uit pe pagină să văd întrebările care apar și, cum spuneam, dacă ai întrebări despre terapie integrativă pe mișcarea ochilor, dacă ai întrebări despre cum funcționează, ce se întâmplă la curs și mai departe, scrie întrebările tale în comentariu, iar eu am să adresez toate aceste întrebări lui Andy. În primul rând vreau să văd dacă voi auziți răspunsurile pe care Andy le dă și mai întâi să văd dacă mă auziți și pe mine, de fapt. Ok. Pe mine se pare că m-a auzit. Stai să mă auziți și mai bine. Ok. Acum cred că se aude și mai bine. Așa. Și deci, dacă... Andy, can you say something? I'm here, and good evening, everybody. All right, perfect. So we got your audio as well. Okay, so Andy, I was just telling people that if they have any questions about yourself or about the training or about IEMT, then they will just type their questions in the chat, and then I will go through the questions and see what questions they have. And until then, I will have some questions for you myself. So let me just go and see 1 second. And go just so I can check on the questions that are coming in. Okay. Very good. So people are saying good evening. Bună seara tuturor. Very good, very good. Okay, așa că hai să trecem la treabă. So, Andy, first of all, thank you so much for taking the time to do this interview. You are going to come to Romania again now in September for the second time. And I have to tell you, I think this is the first time somebody comes for the second time with the training in Romania. So that means a great deal for us. You were here last year teaching metaphors of movement, and now we are going to talk about integral eye movement therapy. So Andy, in a nutshell, what is integral eye movement therapy? In its brief form, it's a therapeutic method. It's a set of techniques which basically involve moving your eyes whilst thinking about certain things. So it's actually quite a simple process to learn, but it's a very effective direct intervention type therapy. So it's very remedial rather than generative, but there's some generative work. So basically, when life has messed people up, this is the kind of stuff that basically makes things better again. Ok, deci l-am întrebat pe Andy. Andy a mai fost în România anul trecut în septembrie, a predat un training care se numește Metaforele Mișcării, acum vine pentru a doua oară, practic pentru noi, pentru Asociația de Hipnoză, este pentru prima oară când avem un trainer să vină de 2 ori în România. Andy este cel care vine a doua oară, cel puțin până acum. Și l-am întrebat pe Andy ce este terapie integrativă prin Mișcarea Ochilor. Și foarte pe scurt a spus, este o tehnică de vindecare, să spunem așa. Cu alte cuvinte, dacă cineva are o problemă, mai ales de natură emoțională, atunci poate folosi această tehnică pentru a îmbunătăți situația sau chiar a rezolva acea problemă. So, Andy, how does IEMT work more exactly? How does it work? Well, if we're looking how it works in terms of client-therapist interaction, essentially the therapist is guiding the client into certain experiences in order to then work with those experiences using the IEMT processes. So essentially there's a set of questions designed to direct the client specifically in a specific way.
Once the client is in the position psychologically and emotionally that we're looking for, we can then deliver the eye movements very, very specifically to that experience. Alright, awesome. Deci l-am întrebat pe Andy cum funcționează de fapt această tehnică IEMT, Terapia Integrativă, Mișcarea Ochilor, și răspunsul său a fost următorul. Există un set de întrebări foarte clare, foarte bine stabilite, pe care le folosim, le utilizăm pentru a-l conduce pe client, când lucrăm cu cineva, desigur, dar despre asta vorbim acum, pentru a-l duce pe client, pacient, cum vrei tu să-l numești, pe beneficiar, pentru a-l conduce în starea pe care vrea să o rezolve. Să spunem, vine ceva cu o fobie sau cu o depresie sau cu o supărare sau cu o durere. Și cum spuneam, deci există un set foarte bine stabilit, foarte clar de întrebări pe care le adresăm interlocutorului pentru a-l putea conduce, pentru a-l putea duce în poziția spațio-temporală, să spunem, care are de-a face cu acea problemă, pentru a putea ca acea persoană să trăiască, să simtă, să aibă această experiență, această trăire a acelei emoții, și odată ce este acolo, în momentul respectiv, când a accesat respectiva emoție pe care vrea să o descarce, să o elibereze din viața sa, deci când a ajuns acolo, în clipa respectivă se realizează un anumit gen și set de mișcări ale mâinii pe care respectiva persoană le urmărește cu privirea, cu ochii. Deci mai întâi omul respectiv accesează starea emoțională pe care vrea să o rezolve, apoi se realizează un set de mișcări foarte clare, foarte precise, care îl ajută astfel să se elibereze, să se descarce de acea problemă. Awesome. So Andy, can people use this for themselves, by themselves? Yes. Is a common question I get in the training. And when people say, can I use this on myself? I always say, yes, I give you permission to do so. Essentially, any therapeutic method that can be applied to a person can be self-applied. We'll cover this in the course. How do you practically guide the movements? Because obviously there's a lot of finger waving. Yes. So I will go over how this can be self-applied and indeed how I have used it for myself. And what I was doing in the early days of the development of this work. Ok, awesome. L-am întrebat pe Andy Ocean, putem folosi această tehnică pentru noi înșine, nu neapărat să lucrăm cu cineva, să rezolvăm problema cuiva, dar dacă avem probleme noastre personale, dacă le putem utiliza, dacă putem utiliza această tehnică, și răspunsul este absolut, sigur că da. Și chiar Andy a glumit un pic și a spus, da, vă dau permisiunea să folosiți această tehnică. Și Andy, chiar el însuși a folosit această tehnică, mai ales la început, când a început să o descopere și să o dezvolte, a folosit foarte mult pentru propriile sale. Este o tehnică extraordinar de eficientă pentru dezvoltarea personală și pentru vindecarea personală. Și deci, ca să nu mai lungim, da, poți folosi când folosești tehnica pentru tine însuți sau pentru tine însăți, însă asta nu înseamnă că îi reduce din eficacitate, ci oricum la fel de intense. So, Andy, you're going to come to Romania next week. You're going to teach a 4 days class on integral eye movement therapy. What should people expect during the course, during the class? Several things. One is it's a very structured training. There's an awful lot of trainings that seem to be fairly random. It's just a collection of, we do this technique and then we do that technique. The IEMT practitioner training is a very structured series of experiences where each piece leads on to another piece. So it's got a linear flow to it. In terms of what to experience, people get to work on their own stuff, and they also get a lot of practical exercises in working with other people. So this is a significant area for self-exploration, as well as learning how to work with other people as well. So people can bring their own problems to the room, and we will work with those during the workshop. When you say self-exploration, that sounds very fancy. How else would you word that? Yeah, it's more within IEMT. There's 5 patterns of what we call the 5 patterns of chronicity. Now, these are essentially the patterns that I recognized that people with long-term problems all seem to have in common, regardless of whether the problem was one they were creating
or whether it was something happening to them. So what we do is we're working with these 5 patterns, and these are patterns that the majority of people are unaware of the majority of the time. So these are the things we'll be provoking for and then exploring with the group. And then people get it. So people have a first-hand experience of what this is like. Are we healing? It could be put in that way. It's not a phraseology that I like to use. Yeah. But yeah, this working modality, but essentially we're taking the hurt and making it a lot less painful. And in some cases, people actually end up feeling good. Okay, all right, good. I'm just taking notes so I can kind of backtrack. Ok. Deci l-am întrebat pe Andy Austin la ce se poate aștepta cineva care dorește să participe la acest training și a spus că este un training care este foarte, foarte bine structurat, foarte sistematizat. Informația este predată pas cu pas, astfel încât să fie foarte, foarte ușor să înțelegi. De ce spun acest lucru? Pentru că foarte multă lume când merge la câte un training sau foarte mulți trainer predau informația, dar dacă ea nu are o structură anume, celui care învață îi va fi foarte ușor foarte dificil, să rețină acea informație. Ei bine, atunci când ai o structură clară, informația este foarte ușor de asimilat și apoi de memorat, de reținut și de reaccesat atunci când avem nevoie. Ei bine, acest training cu Andy Austin, Terapie Integrative prin Mișcarea Ochilor, este un training extrem de bine sistematizat, cu pași foarte clari, care conduc de la unul la celălalt, astfel încât omul să poată înțelege foarte ușor și să poată practica foarte ușor. De asemenea, este un training experiențial, care practic ce înseamnă? Înseamnă că cei care participă la acest training ajung să descopere anumite informații, anumite aspecte despre ei înșiși care îi ajută să rezolve diverse probleme. E un fel de proces, de tehnică, de training, atât experiențial, cât și de dezvoltare personală, cât și de dezvoltare profesională, toate la oaltă. Concept care se numește cele 5 patternuri sau modele de cronicitate, care nu o să intru acum în detalii pentru că trebuie să recunosc, nici eu nu știu foarte multe despre aceste patternuri, aceste modele, dar în cadrul cursului Andy va provoca va arunca anumite provocări participanților, să spunem așa, pe care provocări aceștia le vor rezolva în momentul în care lucrează în grup sau unul la unul. Cu alte cuvinte, ca și cum îți dau o provocare, te provoc să orice, da? Pune acolo puncte și apoi tot respectiva provocare o iei și o rezolvi când ai sesiunea de practică. Și încă un element pe care Andy l-a menționat, în cadrul acestui training sunt foarte mulți oameni care vin cu tot felul de suferințe și folosind terapie integrativă prin mișcarea ochilor, ajutăm oamenii să reducă din respectiva suferință, iar unii chiar pleacă acasă simțindu-se extraordinar de bine. Alright, Andy, so who can come to this training? Anybody. As long as you can behave yourself, you'll be more than welcome. That's no, that's a very tough, what do you call it? Very restrictive requirement. Now, typically we'll get somebody who doesn't behave. And I have to say that always makes it a little bit more interesting, especially when people throw out challenges to me. Yes. It makes for a more interesting training. But it's worth mentioning that typically at these trainings, it's the rule of thirds. We'll have 1/3 of people coming for personal development. They're people with problems or personal development. We have 1/3 of the people are coaches or therapists learning new skills. And 1/3 of the people are therapists and coaches with problems, both learning new skills and also dealing with stuff they haven't yet been able to deal with. So essentially, we have a broad spectrum of people. And so, to date, we've had everybody from, we've had people who have been referred in for training from the homeless organizations, from charities and things like that. We have had professional coaches. We've had a good number of the EMDR people coming along, which is always good to see. An awful lot of coaches, NLP practitioners, basically across the spectrum of the different therapeutic modalities. And a good number of people who are coming they don't want the certification, they're not looking to be members of the association, they just want to have a good, interesting few days, learning some stuff, exploring some things in themselves that they can use purely for their own benefit.
So it's always a good mix of people that come to these courses. I was writing something, and maybe I didn't hear you say this, but can people who have certain issues, like, you know, different hurts, you know, emotional and so on, can they join the workshop? Because maybe you mentioned that, but I was not paying attention. I am always keen to, for people, if people have problems that they want, basically they want to work on some of their own stuff. And they want us like, oh, Andy's in town. Can we come to his workshop? We've just got problems. We don't want this certificate. Much more interesting when we have some real stuff to work with. Yeah. One of the problems about training therapists, especially well-trained and seasoned, practiced therapists, is that an awful lot of them no longer have problems. You'll recognize that a lot of therapists do have problems. But we get, obviously, when you've got a lot of people with a lot of experience, it's not that interesting because there's not much to work with. So when we have a broad spectrum of people, it makes things more interesting. There's something I do just want to point out. This is a secret therapy. So there's no disclosure. No one will ask you, because this is one of the rules of the training, what your problems are. No one is allowed to investigate and analyze you and go into your subconscious and try and do stuff. Similarly, you're not allowed to tell everyone else your problems. So they're free to not be burdened by people's problems, and the people with problems are free to not be burdened by other people's needs to help. So we put that in right at the beginning as part of the conditions. So it's a safe environment for both therapists and for people with difficulties. Super. All right. So let me just say that in Romanian now. It's a mouthful. Deci l-am întrebat pe Andy cine poate participa la acest training și răspunsul super scurt a fost oricine. Toată lumea poate. Nu există limitare, nu există restricție, n-ai nevoie să fi studiat ceva înainte, n-ai nevoie să ai vreo anumită profesie, n-ai nevoie să fii coach, terapeut sau dezvoltator personal sau cum să o mai numi chestia aia. Poți fi absolut orice persoană care lucrează în orice domeniu, care are orice pregătire profesională sau școlară, academică, cum vrei tu să o numești. Nu există o limită pentru că acest training este pentru toată lumea. Oricine poate înțelege, este super ușor de înțeles, această metodă este super ușor de înțeles și super ușor de aplicat. De-a lungul anilor, Andy a observat că există 3 categorii de persoane care participă la acest training și anume persoane care vor să își rezolve anumite probleme personale de natură emoțională. Deci dacă tu te confrunți cu o supărare, depresie, fobie, atac de panică și orice alte probleme de natură emoțională, atunci poți veni la acest training pentru că poți învăța cum să rezolvi problemele și de cea mai multe ori pleci cu problema rezolvată. Deci dacă ești o persoană care are interes pur personal și nu vrei să practici, nu te interesează certificările, nu te interesează să faci parte din vreo organizație sau mai știu eu ce, pur și simplu vrei pentru că ai tu nevoie să rezolvi o problemă, atunci ești mai mult decât binevenit la acest training pentru că te va ajuta enorm de mult să obții rezultatele pe care ți le dorești. 2. Sunt profesioniști, să spunem așa, persoane care lucrează în domeniu, psiholog, psihoterapeut, psihiatru, medic, asistent medical, coach și așa mai departe, oameni care lucrează în acest domeniu și care vin pentru că vor să învețe o tehnică extraordinar de eficientă pe care apoi să o folosească cu clienții pacienților. Aceasta este a doua categorie de persoane și a treia categorie de persoane sunt oameni care sunt curioși și sau mai ales trainer, coach, terapeuți care au probleme și vor să-și le rezolve. Ok? Deci n-ai nevoie să ai pregătire academică sau profesională de vreun fel, n-ai nevoie să fi făcut ceva înainte, n-ai nevoie să fi citit ceva înainte, n-ai nevoie să știi nimic dinainte, ai nevoie doar să îți dorești să înveți, fie că o faci pentru tine, fie că o faci din curiozitate, fie că o faci pentru că vrei să rezolvi o problemă sau fie că o faci pentru că vrei să-i ajuți pe alții. Toate aceste 3 variante sunt îndeplinite în cazul acestui training. Deci asta e foarte important să înțelegem. Și de asemenea, un element extraordinar de important, acest training este și informația din acest training este, cum s-ar spune, secretă. Ce înseamnă că e secretă de fapt? Înseamnă că odată ce participi la acest training și începi să lucrezi cu tine însuți sau lucrezi cu colegii sau lucrezi în grup, nu ai voie să dai detalii despre problema pe care dorești să o rezolvi. Și mai mult decât atât, ceilalți participanți
și de asemenea și tu desigur, nimeni în cadrul acestui curs nu are voie să întrebe pe ceilalți colegi de curs care este problema pe care vor să și-o rezolve în timpul cursului. Așa că asta permite și deschide foarte larg poarta pentru foarte multe persoane să participe la acest training, exact cum spuneam mai devreme, pentru a rezolva problemele fără să fie nevoiți, fără să fie obligați să pomenească care este problema, să scoată la iveală detalii pe care nu vor să le scoată la detalii. Și de asemenea, spre exemplu, eu personal pot să spun din proprie experiență, prefer de 1000 de ori să lucrez cu cineva a cărui problemă nu știu detalii despre ea, pentru că ori de câte ori lucrez cu cineva, există o interacțiune, există un schimb și ca trainer, ca terapeut, ca și coach, cum vrei tu să o numești, întotdeauna într-un fel sau altul te încarci de povestea persoanei respective. E bine, dacă pot să folosesc terapie integrativă prin mișcarea ochilor fără să mă încarc, atunci îmi face și mie viața mai ușoară, pentru că te pot ajuta oricum și îți face și ție viața mai ușoară, pentru că n-ai nevoie să dezvălui secrete sau detalii pe care n-ai vrea să le scoți la iveală și n-ai vrea să le spui altora. Așa că este un mediu extraordinar de protejat și de siguranță în care poți veni să-ți rezolvi problemele sau poți veni să înveți o tehnică pe care apoi o poți folosi ca să-i ajuți pe alții să își rezolve problemele. Ok, so Andy, can you give us like a brief presentation of the curriculum of the workshop, of the training? Yes. Now, it's 4 days training. The first 2 days is the practitioner. The second 2 days is the advanced practitioner. So on the first 2 days, day 1 is divided into 2 halves. The first half, we're looking at the structure of the IEMT process and where it gets applied and what we can do with that. In the afternoon of the first day, we then look at the structure of trauma and memory, and then how do we apply this work to that area. Day 2 is all about identity. Now, this for me is the most important area. This body of work on identity originates from David Grove, who is the famous therapist from whom clean language was developed. Yeah. This is an area of identity work that most therapists are completely unaware of. A few clean language therapists will be aware of this work, but outside of that area, I've never met anyone who is familiar with this work at all. So I'm totally confident that this will be new material to everybody. This really gets into some deep level change work with people, and this is where the generative work starts to come in. The second 2 days is the advanced work, and that's when I'm going to put people through their paces. I'm going to give you some fairly advanced exercises to work through, some more detailed explanations, and basically the logic and rationale behind the IEMT practitioner course and why the interview structure that we have created is structured the way that it is. So that's the plan for the 4 days. There is a lot of material. This is not one of those information light workshops where you spend the whole morning doing one exercise, which could have been done in 20 minutes. This is a lot of material squeezed into 4 days. Super cool, super cool. Ok. Bun, deci l-am întrebat pe Andrew Austin care este structura, care este curriculumul trainingului, care este structura trainingului și mi-a răspuns. Și anume, cursul practic este făcut din 2 părți, ziua 1 și 2 și apoi ziua 3 și 4. Ziua 1 și 2 este nivelul de practitioner, de practicant al tehnicii IEMT și ziua 3 și 4 este de practicant avansat. Și în ziua 1 se vorbește despre structură și când și cum și unde și în ce cazuri, în ce situații folosești terapia integrativă prin mișcarea ochilor. Și apoi în partea a doua, mă uit pe notițe acum, în partea a doua vorbim despre structura traumei și structura memoriei, structura amintirilor și felul în care ne folosim de aceste structuri pentru a rezolva diversele probleme pe care vrem să le rezolvăm. Apoi, în ziua a doua vorbim despre identitate și tipurile de identități și această informație este
complet nouă pentru 99,99% din oameni, din participanți, pentru că este o informație foarte rar prezentată. Andy a bazat această informație vis-a-vis de identitate pe lucrările lui David Grove, cel care a creat o terapie foarte interesantă pe care vrem să o aducem și pe aceasta în România în anii viitori, care se numește Clean Language sau limbaj curat. Și pe care foarte puțini oameni o înțeleg, dar în momentul în care ai înțeles ce înseamnă acest limbaj curat și înțelegi ce înseamnă identitatea, atunci devine extraordinar de ușor și de simplu să lucrezi cu problemele oamenilor. În ziua 3 și 4 avem nivelul avansat al trainingului și în această zi 3 și 4 intrăm mult mai în detaliu în al informațiilor prezentate. De asemenea, vor fi sesiuni de practică, desigur, și se va vorbi în plus și de ce este structurat cursul în felul în care este structurat și apoi de ce este structurat acel interviu inițial de care vorbeam noi când spuneam că îi punem omului diverse întrebări pentru a-l conduce în starea de experiența a trăirii pe care vrea să o elimine din viața sa, acelei probleme emoționale pe care vrea să o elimine și anume, cum spuneam, vorbim acolo despre de ce este structurat interviul în acest fel și cum te poți tu folosi de această informație ulterior. Ok, Andy, so what can you use IEMT for? Anything. Anything you can think. Okay. Anything you can feel, that you can use this on that thing. Okay. One of the problems that I have generally in training is that people want what list of diagnostic categories can be cured by said process. I don't recognize those two things fitting together. Human being who feels things and thinks things, and that's what we're working with, feelings and thoughts. And is there a difference between a feeling and a thought? So essentially anything a person can think and or feel, we can work with. However, if we want to categorize it, the broadest category of stuff we can apply this to is when life has messed up the person. Two types of problem. There's the problem I do, so I'm messing up my life. Yeah. And there are problems that happen to me. Life has messed me up. IEMT works magnificently on the category where life messes me up rather than the other way around. However, what we're actually working on are these patterns of chronicity, these 5 inherent patterns that really can ruin an otherwise happy day. There's a reason why some people don't healer for some people, but not everybody. And say that again, please. Can you start that sentence again, please, because you're breaking up? I'm sorry. So time is a great healer, but not for everybody. And I wanted to know, why is time not a great healer for everybody? What is happening to those people for whom it's not? Yeah. And so these patterns of chronicity, these 5 patterns that I distilled out, are actually the basis of IEMT. The thoughts and the feelings are actually a side effect. People feel better, but that's not primarily the intention of IEMT. So what can it be applied to? It can be applied to people. Okay, I got you. All right. So, bun. Acum pe românește. Da? L-am întrebat pe Andy la ce e bună terapie integrativă prin mișcarea ochilor. În ce probleme o poți folosi? Și răspunsul foarte, foarte scurt a fost la orice. Și apoi, intrând un pic în detaliu, la orice emoție sau gând, cu alte cuvinte, orice trăire emoțională sau orice gând pe care îl avem, îl putem folosi această tehnică pentru a îmbunătăți situația sau pentru a rezolva chiar problema respectivă. Oamenii întotdeauna vin cu o listă de diagnostice și zic că poți să rezolvi asta sau asta sau asta sau asta sau asta. Problema este că aceste diagnostice sunt de fapt niște etichete. Oamenii întotdeauna, ce nu înțeleg oamenii este că o boală este o etichetă, numele bolii este o etichetă și de fapt omul vrea să rezolve nu neapărat eticheta, cât simptomele. Ok? E bine, în momentul în care vorbim despre terapia integrativă prin mișcarea ochilor, în momentul în care vorbim despre
tipurile de probleme pe care oamenii le au, există două categorii mari, generale, și anume probleme pe care sunt generate de mine, eu am făcut ceva și a generat o problemă, sau probleme în care viața mi se întâmplă. Cu alte cuvinte, cineva mi-a făcut sau cineva mi-a adres sau nu mi-a făcut sau s-a întâmplat chestia aia, iar eu am fost afectat. Cu alte cuvinte, starea mea de bine este afectată nu pentru că am făcut eu ceva, ci pentru că cineva sau altcineva sau universul a făcut acest ceva în direcția mea și mi-a afectat starea de bine. E bine, terapia integrativă prin Mișcarea Ochilor funcționează extraordinar de bine cu acest tip de probleme în care spunem viața mi s-a întâmplat, dar în același timp există variante și modalități prin care putem folosi această tehnică și atunci când eu am creat problema. Și dădea exemplu Andy, faptul că există acest principiu că timpul de obicei le rezolvă pe toate, dar sunt situații, sunt persoane în care timpul nu rezolvă respectiva problemă și atunci dorința lui Andy a fost să afle de ce anume la unii oameni nu funcționează și care sunt mecanismele prin care funcționează sau nu funcționează, și acest lucru va fi dezbătut în cadrul trainingului. Vei învăța exact cum și de ce și cum poți aplica această tehnică IEMT și pentru cea de-a doua categorie de oameni care își creează, să spunem așa, problemele. So, excellent. Andy, this is going to be a certification training, correct? It is. Okay, can you tell us a little bit about the certification for those who are interested in this topic? Okay, so when it comes to certification, you don't have to do the certification to come on the program. So it's optional for everybody. Certification is not automatically given for merely coming on the course. Those days are gone. There are so many training courses where all you've got to do is turn up and you get the piece of paper that says you're a practitioner and you're approved, and we're not doing that anymore. We formed the Association for IEMT Practitioners. What we're trying to do and what we're doing is getting IEMT to be a formal, recognized qualification. At the moment, it's still just a certification, but we've got quality control in place. So in order to certify, you have to turn up for the course. That's needed. But then you will be required to submit assessment criteria. And this will take the form of videoing yourself working with somebody to demonstrate that you can do the work, and or writing up a couple of case studies, again, to demonstrate that you understand the work. The easiest way is basically find somebody who's willing, that you will allow you to do, say, a 20-minute session. Film that, and then we're going to assess whether you can do it or not. Those that are of a sufficient standard are then invited to join the Association for IEMT Practitioners, and upon membership of the association, that's when the certificate is issued. If the person, basically your criteria that you submit is not of a sufficient standard, then obviously we will give you some input to give you the opportunity to improve in order to join the association. But essentially, membership is not automatic. It is conditional upon being assessed to do the work. And then certification is entirely dependent on membership of the association. All right, awesome. All right, great. Ok, deci l-am întrebat pe Andy care sunt criteriile pentru a fi certificat în această tehnică și în primul și în primul rând Andy a dorit să menționeze faptul că nu e obligatoriu să te certifici ca să poți să vii la training. Poți să vii la training, să nu te interesezi de certificarea, nu e nicio problemă. Pur și simplu vii pentru tine, pentru beneficiul tău, și dacă nu te interesa o certificare în această tehnică, nu e absolut nicio problemă. Dacă dorești o certificare internațională în această tehnică, în terapie integrativă prin Mișcarea Ochilor, atunci criteriile sunt următoarele. Trebuie mai întâi să participi la un training live, cum este cel de la București, și după ce ai participat la acest training, este necesar să trimiți o înregistrare video cu o ședință pe care tu o realizezi, o lucrezi cu cineva, o ședință video, sau, dacă nu se poate video, atunci o descriere a unei ședințe în care ai lucrat cu cineva. Practic, o ședință poate să fie undeva la 15-20 de minute, nu mai mult. Aceasta este o înregistrare video pe care o trimiți către Integrative Eye Movement Therapy International din Marea Britanie.
aceștia vor vedea respectiva înregistrare și dacă ai făcut tot ce trebuie, atunci vei primi o invitație să faci parte din această organizație internațională. Dacă nu, ți se va da un feedback și ți va spune, uite, aici ar trebui să mai faci asta sau asta sau asta altă. Odată ce ai primit invitația și ai fost acceptat în organizația respectivă internațională, atunci de-abia atunci vei primi un certificat internațional de valoare internațională de practicant al terapiei integrative prin Mișcarea Ochilor. De asemenea, la cursul care va avea loc la București, vei primi un certificat de participare din partea Asociației Române de Hipnoză, dar dacă dorești certificarea internațională, cum am spus, atunci aceștia sunt pașii pe care am menționat mai devreme. Okay, Andy, so you're saying something about submitting either a video or a document, basically. So it's either or it's both. Ideally, both. It all depends on what we see on the video. If you're not able to show enough of your working, then we're going to ask you to do a case study too. We're not talking a massive amount of work for people, but it is important that we have some kind of quality control as Absolutely, to who we're giving certificates to. And what about students from other countries who maybe don't speak English properly or at all? How do you deal with that? Then people are going to have to do it in their own language, and myself and yourself will find a way to go through this and work it out. Ok, awesome. Bun, l-am întrebat pe Andy dacă poți să, în cazul în care dorești certificarea, dacă poți să trimiți un video, dacă este un video sau un articol scris, o descriere a ședinței, dacă este una sau cealaltă sau amândouă, și răspunsul său a fost că ideal ar fi ambele, pentru că atunci ai mai multă informație. Și, spre exemplu, dacă trimiți un video și nu este foarte concludent ce se vede pe video, atunci posibil să ți se ceară să scrii de mână, să scrii în calculator de mână, nu o scrisoare de dragoste, ci să redactezi un text din care să reiasă ce s-a petrecut în timpul ședinței. Și în cazul în care nu vorbești limba engleză, atunci îmi vei da mie de lucru și lui Andy, în sensul că vom putea, chiar dacă nu este român, chiar dacă nu știi în limba engleză, poți în continuare să realizezi aceste ședințe scrise sau pe video, de preferat pe video, pentru că atunci se vede mult mai bine ce faci și odată ce ai făcut acest lucru, după aceea eu și cu Andy eu, Angela și cu Andy ne vom uita pe respectivele materiale și vom avea un verdict final în privința acceptării și tale în organizație și apoi de oferirea acelui certificat internațional de practicant în terapia integrativă prin Mișcarea Ochilor. Alright, Andy, what are there any other or extra benefits from being part of the IEMT International? If so, what are those? There's several. One is you have on the website, the IEMT website, every member has a profile page where they can basically showcase themselves and demonstrate to the world that they are a fully approved test practitioner. They're not like the others. So there's that. We actively advertise the practitioner listings. So we have adverts going out constantly to both on Google and Facebook advertising and elsewhere, basically to try and get people work. Because obviously we want people to stay a member because we try and give stuff back. We have regular, just starting up, we've got one actually tomorrow, we have regular webinars for ongoing support and training. There's a members-only forum, so people can upload case studies or discuss client work or discuss IMT. It's closed and it's members-only, so the public can't see. And then we have the other stuff as well, which is lots of additional training videos and additional techniques and processes that people can learn. So there's a lot of sort of post-training support and also post-training education. There's always going to be more stuff being added. We've currently got 2 medical writers as well, writing basically a ton of literature, a ton of articles orientated towards stuff that IMT practitioners need to know.
Super cool. And then we have the additional bits. There's a little bit of legal support, not the stuff I really wanted to get involved in, but over the last few years there have been issues where practitioners have basically needed advice and support for various issues with clients, and so we've got involved in that as well. So there's all sorts of bits and pieces. Super, excellent. Ok, deci l-am întrebat pe Andy ce alte beneficii obții în momentul în care ești primit, să spunem așa, invitat să faci parte din organizația internațională. Aici trebuie să mai menționez că în momentul în care dorești să faci parte din această organizație, există o taxă de intrare și o taxă anuală de 30 de lire pe an. Această taxă este redusă față de 50 de lire cât este standard. Pentru cei din România prețul este de 30 de lire anual. Și hai să vedem un pic despre ce este vorba. Ce obții, ce îți dă ție dacă devii membru, ai o certificare internațională și ce cu asta? Cu ce te ajută? E bine, te ajută cu mai multe aspecte. Pe lângă faptul că ai această certificare internațională și ai dat 30 de lire, aia nu te ajută, da, să spunem. Dar te ajută și o să vezi imediat ce înseamnă că te ajută. Și anume, odată ce faci parte din această organizație internațională, ai o pagină de profil personală pe site-ul IEMT internațional, unde cei care caută practicanți folosind această tehnică te pot găsi și te pot contacta. De asemenea, IEMT International chiar face reclame constant pe aceste pagini pentru a aduce membrilor săi cât mai mulți clienți și deci odată ce ești listat acolo, posibilitatea ca tu să ai un client care te va căuta crește foarte, foarte mult și practic dacă te gândești că ai un client, ți-ai acoperit taxa anuală. Deci e destul de simplu. De asemenea, în afară de acest aspect, există foarte multe webinare. Spre exemplu, chiar mâine, Andy va susține un webinar cu cei care sunt pe platforma IEMT International și webinar în care se discută informații noi, discuții, cazuri noi, noutăți și alte detalii sau oameni care au diverse dificultăți folosind tehnica pot să vină să pună întrebări și să învețe mai mult în detaliu despre această tehnică. Există forumul de discuții, există și unde poți fie să discuți cu alți oameni sau să vezi studii de caz. Cu alte cuvinte, și tu la rândul tău, desigur, ai putea face asta pe viitor și anume să ai un client și să vii să scrii, uite, am avut un client cu problema asta, am folosit tehnica, uite ce rezultate a avut, uite ce reacție a avut, tu ce părere ai. Și practic în felul acesta să existe o discuție și să existe informații și schimb de informații între tine și toți ceilalți membri și acest lucru te va ajuta enorm de mult să înveți de la ce scriu celălalt, să înveți de la studiile de caz care sunt prezentate și de asemenea dacă tu ai întrebări să primești răspunsul la aceste întrebări. În plus, pe acest forum, pe această pagină, în această organizație, mai bine spus, sunt prezentate alte tehnici care sunt în corelație cu terapia integrativă de mișcare ochilor și foarte, foarte multe videouri de informare. Cu alte cuvinte, există o continuă educație care se găsește și sunt foarte multe videouri care te ajută să înțelegi mai bine, mai în profunzime, cum, când, în ce fel, în ce situație poți folosi terapie integrativă prin mișcarea ochilor. Deci videouri educative, asta era cuvântul pe care îl căutam. Sunt foarte multe videouri educative care te ajută să aprofundezi tot mai mult această informație. De asemenea, în echipa IEMT International există și doi doctori care scriu în mod constant articole despre cum poți folosi această tehnică în diverse situații, în diverse cazuri și, de ce nu, chiar și în anumită măsură există și anumite sfaturi din punct de vedere legal. Andrew Austin, împreună cu organizația sa IEMT International, dorește ca această tehnică, terapie integrativă prin mișcarea ochilor, să devină o tehnică terapeutică oficială și, drept urmare, e nevoie să mențină cât mai strictă și cât mai clar, dacă vrei, modalitatea de a face parte din această organizație, de aceea există atâția pași, dar odată ce această tehnică va deveni una oficială și va deveni într-un timp destul de scurt o tehnică oficială, ai bine, atunci în momentul respectiv această tehnică va putea fi predată în facultăți și universități și atunci ai nevoie să existe un program foarte bine pus la punct de acreditare în această tehnică. All right, Andy, I don't know if there's anything else that you would like to add that I did not know to ask you. Yes, I'm going to do the one that
I was waiting for what's the difference between EMDR All right, and yes. IEMT. That's the question I get asked so often. Deci, una dintre întrebările pe care Andy le primește aproape non-stop vis-a-vis de tehnica aceasta a IEMT este: care e diferența, dacă există vreo diferență între EMDR, care este o altă tehnică foarte asemănătoare, o altă tehnică în care se folosește exact același mod de operare prin mișcarea mâinii și mișcarea degetelor, și cei care cunosc acea tehnică EMDR spun: domne, asta e altă mărie cu aceeași pălărie, sau aceeași mărie cu altă pălărie de fapt. Și deci întrebarea este: care este diferența sau asemănarea între IEMT și EMDR? So Andy, what's the similarity or the dissimilarity between IEMT and EMDR? My standard reply is they're exactly because they both use eye movements, and in exactly the same way that Richard Bandler's NLP is identical to Freud's psychoanalysis, because they both use language. Yeah. Of course, they're different. In the early days, once I'd actually formalized the structure of the training, I invited all sorts of EMDR people to come along, and some of them did. And I was so relieved, because I was worried, had I accidentally basically recreated EMDR? And I was relieved to be told it's not the same. They utilize the same thing of using eye movements, but the actual structure of the work is actually completely different. To the point that now we're getting more known. We are getting a lot more EMDR people coming to IEMT trainings. And so far, no one has said they're the same. It's a reasonable comparison, but they're completely different models. All right, cool. Ok, deci întrebarea este dacă EMDR și IEMT sunt la fel, și răspunsul standard al lui Andy sunt perfect la fel. Tot așa cum NLP-ul este la fel cu psihoanaliza freudiană, pentru că ambele folosesc cuvinte. Deci nu sunt la fel, pentru că funcționează diferit. Singura similitudine, asemănare dintre EMDR și IEMT este faptul că se folosește de mișcarea ochilor. Nu există nicio altă asemănare în ce privește procesul de operare, modul de operare, filozofia din spate. Toate acestea sunt complet diferite. Mai există o a treia tehnică, se numește MI, care este tot așa o tehnică unde se folosește mișcarea ochilor. Toate aceste trei tehnici sunt complet diferite. Un exemplu pe care îl dădeam eu când vorbeam cu Andy este să spui că un mecanic, un tinichigiu și un electrician auto sunt același lucruri, pentru că toți lucrează cu mașina. Faptul că lucrează cu același obiect nu înseamnă că au aceleași specializări. Exact la fel și aici, faptul că se lucrează cu mișcarea ochilor nu înseamnă că e aceeași tehnică, ci pur și simplu sunt complet diferite. All right, Andy. So I think this sums up our interview for today. I am looking here. I don't have that many questions from our viewers, which is totally fine. People start to look at Facebook videos, disengage. Maybe I have to do something else to get them engaged. So I'm looking forward to see you next week. You're arriving on Wednesday, right? Fantastic, I am. All right, good. Oameni buni, atât am avut de vorbit cu Andy astăzi. Dacă nu aveți nicio întrebare, nicio problemă, o să îl vedem pe Andy live. Săptămâna viitoare va fi la București. Acest training va fi, cum spuneam, în București, la Hotel Europa Royal, care este pe strada franceză numărul 60, în centrul vechi, chiar lângă Starbucks-ul de la Unirii. În cazul în care doresc să particip la acest training, vreau să anunț că mai sunt doar 3 locuri. Mai avem doar 3 locuri la acest training, 3 locuri în sală la acest training. Capacitatea maximă este de 60 de locuri. În clipa de față mai avem doar 3 locuri în sală pentru acest training. De asemenea, dacă nu poți veni în sală, poți participa live, online, pe internet, oriunde te afla în lume. Tot ce de făcut este doar să te înscrii și chiar am să trec acum pe video. Cer scuze, am rămas fără voce. Deci am să scriu aici acum ca să vezi și tu unde poți să te înscrii. Deci poți să intri pe www.hipnoza.ro/IEMT și dacă intri pe această pagină, aici vei putea să te înscrii la acest training, să vii și tu la acest training, să înveți direct de la Andy personal și
crede-mă că este cel mai bun mod de a învăța atunci când înveți ceva, când înveți o tehnică, să înveți chiar de la sursă. Ei bine, sursa vine în România, acum vine muntele la Mohamed, cum s-a spune, tu ești Mohamed, da? Și deci 26, 27, 28, 29 septembrie, Andy este va fi în București, va preda terapie integrativă prin Mișcarea Ochilor 4 zile, de la 9 la 5 în fiecare zi, un training cu certificare internațională, un training care te ajută pe tine să-ți rezolvi problemele tale personale sau dacă vrei să lucrezi cu alții, să-i ajuți pe ei să-și rezolve problemele. Înscrie-te acum, mai sunt 3 locuri libere și de-abia aștept să ne vedem săptămâna viitoare, fie online, pe internet, fie în sală. Andy, thank you so much. I'm looking forward to welcome you to Romania again next week. I know it's going to be a blast. It's one of the best trainings I could ever bring to Romania, and I'm very, very excited that we managed to bring you back to Romania. Hey, I'm looking forward to it. Thank you. I'll see you next week. Thank you so much. Take care. Have a great evening. La revedere. O seară bună tuturor. Numai bine. Pa, pa.